Adrian Botez, jurnalul unui tăietor de lemne. Degete între solstiții. Partea a cincea. Orice veți face, eu nu voi vorbi. Crivățul bate, fără comentarii, vânturi, zăpezi, Crevase, voi sorbi, zeu, degustându-și pivnițe și avarii. Pe fund de voi, și întoi de avalanșe, tac, neschimbând, năpastei niciun semiton. De acum, catastrofai un salon. În care invit călăi din fel și soi de branșe. Port razele ființei în secret, fac concurență munților din lună. E clandestin orice cuvânt, ori rună. Cu munți mă șterg la gură ca șervet. Nu mă veți auzi cum năpustesc sfârșitul, nici veți simți expie, duh în râpi, coclitul. Ostenit de atâta cale și de atâtea osanale vine Cristul prin haznale. Pașii scriu stihuri finale, epopei de mahalale, bârfe iscate pe binale. Schit și munte și poiană nu-i mai înfloresc sub geană. A trecut vremea de altare. Sori se moaie spre culcare, catifea de beznă lină, tot foșnește prin grădină, șerpuiești un pe nouă, nouă ezugrăvitura. De început, roagă se gura, Duhul însă bine știe că la fel tot o să fie. Dimineață pentru noapte, spinte când fructele coapte. rogerup, rup albi dinspre umbra poienii, luminile în trepte ne cântă făptura. Raze plodesc printre sfinți mirodenii, miresmele vieții în rai, umpluți gura cu viers de vădirea minunii banale, stepe de cântec roiesc, nu zăbale. Tai fase în pădure, sfânt duh Hai manale, refren este gestul și lună, privirea Crist, veșnic îți scrie în suflet Psaltirea. Pe firul de iarbă azi șuieră roa. E un șarpe în vis. Altun steaua virgoa vest Tind între firi neschimbarea plămadei. Ne fie vă spre pururi icoana pleiadei. Durerea din rază se închipuie nouă. O lume ce-i zicem mereu că e de-a doua. Spânatic gând, fără temei ori şart, îmi pisăgește soiul și-așa spart. Încep să văd în vară țurțuri de trifoi. Norocul s-a uscat o treapă pentru noi. Neliniști și dureri doar plouă aici. În rest pustiu și scorpii și furnici. Cu seara vine falnic. Și noroiul, muntele scade, crește mușuroiul, nu-i soare, nu-i lună. Zor de tină, un domn își scutură și strai și vină. Aruncă-și din copită încălțarea și stinge în fiecare lumânarea. Dar eu păstrat am înăuntru o scânteie și-o rog să-mi ardă în idee. N-aș vrea de lanțuri să mă târne în turnuri, viscol stârnind globule alben scrisuri. Dar pușcăria e mediul meu de visuri, ea mi avere pavăză de bunuri. Nu-mi tot veniți duhnind a realitate în teatrul meu, închipuind cetate. Eu sunt bătrân, poem războinic, și vă voi spulbera îndărjit, destoinic. Voi, ca botini, nu-mi zgândăriți aviață și nu-mi prefaceți strunele în piață. Să nu vă văd regalii ipocriți, căci sfinții sunt umili, dar rămân sfinți. Străinul mol complutește pe uliți. Nu ia seama nici la suliți. Fir de rază prizărit, Pălimile-i s-au trudit, au muncit de sau străpuns, frate cu mine a ajuns. Furtuna cui trecută, arătarea e tot mută. Mută e, dar grijulie, vede smul sau păpădie, iar îi pune temelie. Frânte, flori de frig, le îndeamnă. Doamnele face de înseamnă, drege fluiere de crini să ai pe un să suspini, domolește vânturi, spinii, arde duh și stinge vini, Pui de vrăbii prăpădiți, îi înalță în cuiburi prinți, trist străinul tot muncește, nu slăbește, nu grăbește, ci grădina resfințește. Gură cască, Vin și pleacă. Suflet sec și minte seacă. Un copil numai firăv, din gură frumos zugrăv. A vădit chipul minunii, tăinuiește cu străbunii. Ei îi spun despre hoinar că e calfă de tâmplar. Drege tot ce s-a stricat, uluiți, își ține în sfat, unde lumii frângi țâțâna, îndeasă stele și luna. Soare nu încă de plin, din orbite smulge spin, inorugii foșgăiesc, albi și sfinți de neam crăiesc, iar când treaba s-a gătat, se întorc la noi în sat și se face atunci un ger, vedem rateșul din cer. Străinul e vornic mare, la Răteșul de altare. În parte cu unii stihare, dezleagă cânt și cuvânt. I-a schimbat și legământ, morți în vie din pământ, nouă lege și nou scut. Nu zăbovi, duh în lut. A pătruns iarna în măduva lumii, primăvara e iarnă, în verdele pal, Poticnindu-se în valul și în spumele strunii, trece îngnat și rânjind o mărțoagă de cal. Bat vânturi polare prin pulber de regi, vârtejind și zmulgând coroana și capul, toți sorii din ceruri, o spuză de negi, butucul se zguduie, el e ca sapul, izbind cu satârul risipi de rubine. Degeaba ți întrebi și acuz Dumnezeul, dugeana de sloiuri, nascunde vreun bine, și abia de acum se lăfă e greul. N-am vorbe de rugă de demoni. Pe goarnă, e iarnă, e iarnă, e iarnă, e iarnă. Iernatica, vară când toate sruine, sfințenia înghețată în ochi și în vine, și ai vrea să fii diavol, să nu râzi când plângi, ce nu averea de duh, ce o strângi. Ernatic vară când toate sruine, doar fulgii de păsări, reptile divine, în crivățul verii plutesc, iar nu îngeri, pestih răstignit nu ai sânge să sângeri. Căzute în uitare și în zgură de vise vezoase și nu crezi. Ecoane aprinse la focul de gheață în pădurile ninse de zguri și cenuși și roci de narcise. Prăbușire împietrită, cerneli decrepite, zeițe în argile zachiar, siluite aflat am cartea lumii care întrece zarea, își lăfăi diamantul în tihni străfulgerarea. Prin cântec și versete, neamurgind pe zei, dau viu și fast luminii trufiile de lei. Desfrâul de cuvinte se înșiruie pe căi, prefac întorțe albastre pe visătorii răi, în coacerea aburindă suflec aripi de îngeri, atunci când tu citivei bogat în duh să sângeri, o lume aleasă ninge duhnește lumea veche, iar tot ce e nevolnic e împuns cu bold de streche, în straturi de lumină nevremea alintă pâini poveștilor din stuhuri le cresc aripi și mâini cu care ne frământă văzduhul de tămâie, care dintre torțe toate doar Cristul să rămâie. Serios, clipele se agită cu mâinile și picioarele ca niște marionete, pompos și aiurea, numai pentru a-și da importanță. Clipele dau din mâini și din picioare inconștient, extrem de periculos. Eu stau perfect neclintit, ca Buda, asistând la acest spectacol grotesc și potențial, criminal, potențial sinucigaș al clipelor, probabil că ele naive, clipele își imaginează că dau acest spectacol în cinstea mea. Nu, e spre pierzania lor și implicit a tuturor. Lipsima și de paiațele timpului e vremea de lucruri cu adevărat serioase, cu adevărat folositoare, leacuri antiapocaliptice. Pentru că eu, cu dinții, am și prins o margine dinspre apus, am marii treceri și deci... Alarmat, eu îmi confecționez una peste alta trecători, pasuri și popasuri. Se sute tot mai des, spre a opri scurgerea aberantă, ucigașă de energie, prin care, sfârșitul lumii, e invitat la masă. Cu mult înainte de a fi gata, bucatele. Bucățile întregului concern nocturno diurn, da, de asta am scos de prin scrinuri, sertare și șoproane, topoarele. Să le ascut, tăișul, pentru a dobori copaci, uscați, lemne fără viață și nume. Și ai plasat judicios, strategic, în calea finalului de fapt pentru a face ca ora mesei să fie respectată în mod onest, onorabil și ceremonios. Doar ritualul poate opri măcar amâna finalul. Halima, mamă lungă codru pus la dungă. Cititori întei schimbă roți de evrei. Rața diplomată a călcat o fată. Izvorul de stele, spânzurat de schele, inorog ratat, șerpii îi dau sfat. Frazele se sfarmă, cuvântul s-a doarmă. Iată și un cezar, vrea becedar, rege de rachiu, soarelei Sașiu. Unul s Unul s-a mirat, el a întemeiat, hoarde de femei, scris în iminei greu, a strigat, avem cer de arat, adunați seminți, nu rătăciți minți, nu rătăciți dinți, că de halimă nimeni n a scăpa. Doar de om îngropa babe de vitej, cât sunt încă treji și mănâncă mieși. Hai la lupta morții cu sapa și sorții, cu îngeri hartane lună fără haine. Condiția valahă contemporană, avem nevoie de stăpân, de bici și înjurătură. Altfel, cum am deosebi între fund și proasta gură? Dormim, dormim, nici nu visăm, nici n-auzim strigare, ne gudurăm, îl lingușim pe cel ce dă mâncare. Ajuns am javre, fără să știm, și morții ni am vinde. Dar, până ți vine în gând, vânzare, te-a și prădat, oarcare. Deci, hai și coada-i prinde, ne oțărăm și ne sfădim. Tot între noi, cretinii, apoi iar mergem la culcare, ca pruncii, fără vini. Așa am ajuns ca între popoare pe noi să ne socoată nu ca pe niște sărăntoci, ci ca pe a cincea roată. De mult noi nu mai încăpem în la terei. Noi nu vorbim, noi nu suntem. Tăcu vocea arterei. Și totuși, din bătrân drepți, știm că noi am pus temei. La tot ce azi ne zvârle în cocini, ca expirați purcei. Ce le pasă plopilor de tristețea noastră? Soarele tot linge frunze sub a mea fereastră. Plopii gem de o bogăție, lipsa mea în veci, iaurul seninătății, cei preferat prin crengi. Seninii plopi ai lumii lor nici că le-ar păsa, dacă tristețea noastră pe ei ar vizita. Ei caută lumea în stele, nu în gunoi stătut. Știu asta foarte bine, dar să-i urmez n-am vrut. Am vrut ca, fără silă, la o și omenirea să vină, tot să vină, să-și afle fericirea prin bucate de lumină armonia cea de plină. Cum pe Cristi, cu lumii, să o învețe, s-o adore, lumea, lumea înviată, icoană de nalte hore. Plopi se leagă în fereastra mi, sorbind mii și mii de raze, dar aș vrea să ne întâlnească la mijloc de treze fraze. Nu există armonie, deci nici fericire din adâncă via carte. Trebuie să luăm la știre. Numai din preun cu plopii de lut omenire se va preschimba în stele Crist la mijloc mire.